v-am regăsit la un nou episod dintr-o nouă serie. În acest joc este vorba de niște lupte, se numește lupta navelor sau nave de luptă. Și eu deja am strâns câteva luptășoare, am strâns 7 nave, a doua, a treia, a patra, am chiar și un portavion și ultimul. Dar aceasta este destul de slabă, deci nu vă voi arăta eu care este cea mai puțină. Uitați, aceasta este. Pe asta pe frumusețea asta poate să zboare 2 avioane sau 3, doar 2 deodată. Dar de ce să vă spun? Vă pot arăta. Așa, haideți. Sper că vă plac noile serii, fiindcă o să mai scoatem cu mașini, cu jocuri de curs, cu tot felul de lucruri. Așa. A început. Iar acum vom porni. Aici se dă înainte, aici înapoi, aici stânga, dreapta, bla bla bla. Iar de aici puteți să măriți pentru țintă. De aici trageți cu proiectile și priviți. Acestea sunt cele mai importante. De aici cu avioane. Priviți, patrulează doar la o navă de război dinamică, atunci el automat va ataca sau se va autodistruge. Așa, și vom face chiar și cu Minecraft cândva, cu Paradisul Animalelor. Vom face, dar nu cred că anul viitor sau nu știu. Vom face și cu filmări, și cu dacă război. A început război. Haideți să vă văd. Am să o încep. Și priviți. Proiectile sunt foarte puternice. Cum ați văzut, i-a scăzut 525. Proiectile subacvatice. De aici. Mâncați proiectile. Te voi distruge pe mine. Gata. Era Bă, cum e? Doar 500. Bine, dar partea dacă văd că scorul este chiar așa, o să parcă eu greșeam am doborât. În fine, dați aici. Două bucăți de aur, una de metal și 8311. Este destul de bine, dar
Eu n-am foarte mulți bani, 780 de 334 de dolari. Da, mai sunt niște nave de blocat. Aceasta cu 1.000.000 de dolari plus 685.000 de dolari și 775 sau aceasta cu 1.000.000 de dolari și 48.736 de dolari. Eu aș vrea că prima dată să o iau pe asta, fiindcă este mai ieftin și este mai bună și este rusească. Dar aceasta este americană și am mai avut odată jocul și am avut-o pe asta. Am să o cumpăr și pe asta, fiindcă să fac toată colecția, dar acum, na, o iau pe asta că este foarte slabă. Și aceasta este slabă. Și chiar dacă vreți să luați un portavion, vreau să vă zic doar că nu este foarte frumos. De fapt, chiar am să vă fac o demonstrație. Este uimitor. La pregătire. Iar acum ne vom lupta cu 7, fiindcă și eu am 7 nave. Bine, nu funcționează așa. După câte nave ai, cu atâția inamici și prieteni lupți. Nu merge așa. Stai, eu în care sunt? Roșu sau albastru? Albastru, albastru. Și acum noi trebuie să stăm doar pe aici. Nu trebuie să mergem de bătălie. Stăm doar în zona asta. Dar chiar dacă vrem să stacadice, jocul este super tare. Mai că este o problemă. 39 de secunde. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Niște avioane. Nu știu dacă sunt. Mă voi izbi. Mă veți izbi de o insulă sau de un iceberg. Mai am doar 3 lovituri. A fost doborât tunel. Nu știu dacă ați văzut, dar unul s-a prăbușit. Dar s-a văzut mai până. Da, vom face
câștigat. Vedem cum vor face dacă... Chiar acum, după ce v-am pus, este ceva cu totul și cu totul nou pentru genul ăsta. Că să meargă pe acolo și să tragă. Oh, nu, trag în mine. Uitați. Unul a ajuns până acolo, dar a fost de ori. Uitați. Unul s-a prăbușit, ce păcat. 5-3. Yay, vom câștiga. Nu. Da, noi suntem 5. Trag mulți în mine. Sau trage unul cu super proiectile. Niște proiectile puteți să le cumpărați doar cu 50 de lei pe varianta reală. Chiar așa, proiectilul pe varianta reală, dar așa 50 de lei real trebuie să dați pentru 200.000 de proiectile, dar sunt foarte greu de ținut, dar și au multă viață la dușman. Eu am de ce să nu iau, fiindcă, na, totuși, ei, mi-am părut că cine m-a ucis? Kijampiu? Păi Kijampiu sau haide! Uitați! Așa de alb! 4-2! Să vă văd! Ăsta deja... Dacă vreți o continuare, dar acum vom privi. Dacă este distrus acesta, la care ne uităm acum, atunci vreau să strângeți 100 de like-uri și la, să zicem, 50.000, ne cer prea mult, la 5.000 de abonați o să vorbesc cu ultimii 10. Cu ultimii 10 abonați am să le răspund la fiecare la câte 10 întrebări dacă le au. Dacă nu, atunci o să fie, de fapt așa o să fie în orice caz, fie că este distrus asta sau nu. Adică dacă vom strânge 5.000 de abonați, adică 5.000 de subscriberi, atunci ultimii 10, când veți vedea că sunteți printre ultimii, de fapt 400 de abonați. Haideți că am scăzut. 400 de abonați. Ultimii 10. Vorbim. Nu, 20. Uitați, ca să fie mai mulți oameni fericiți și le voi răspunde la maxim 15 întrebări. Deci atâta au voie. În fine, se vede că vom pierde, fiindcă mulți ne-au distrus, 3 m-au distrus și pe mine. Și eu eram pe teritoriul din zona asta. Și plus că echipierii mei au viața foarte scăzută și ăștia au viața foarte puternică, adică și-au întărit rezistența, adică și-au făcut un fel de scut. Așa. Și noi putem să ne dărim barca. Să întărim de aceasta. Aici. Și aici.
ori, dar acum am decis să vă arăt ce vă face și să mai interesant. Deja am făcut videoclipul de 15 minute și aproape 40 de secunde. Dragii mei, acesta a fost încă un frumos episod. Următorul episod va fi dintr-o nouă serie cu Rally Fury. Așa se numește jocul, nu eu l-am denumit. Da? Încheia acest videoclip, fiindcă deja avem 16 minute și rugămintea mea este să evitați cât mai mult ieșirea din casă. Cu boala aceasta, deși se impune să purtați mască, din părerea mea nu este obligatorie, fiindcă eu am mers prin oraș și am văzut foarte mulți polițiști fără mască, deci masca nu știu, cred că nu este obligatorie și vă urez multă sănătate, bucurie și să aveți noroc. Salutare și ne întâlnim la un nou episod și o nouă serie. Salutare!